Puteți să aveți? E faină în sfârșit. Salutare tuturor și bine ați venit la o nouă aventură pe munte! Astăzi vă invit să explorăm împreună una dintre cele mai frumoase și mai puțin aglomerate căi de acces către culmile masivului Postăvarului. Pornim din Timișul de Jos, urcăm prin spectaculoasa Vale Lamba, un traseu sălbatic marcat cu bandă albastră care ne va scoate aproape de cabana Postăvarului. Așadar, pregătiți-vă rucsacul, verificați bocancii și haideți să pornim la drum. Drumul forestier urcă domol preț de o oră, după care se transformă într-o potecă. După 30 de minute de urcat, ajungem la bifurcație, unde ne continuăm drumul spre Poiana Ruia. Să ne cer drepturi de autor, 100 de euro de căciune. Nu le-ai de floarea soarelui. Trebuie să le contestăm. Păi și astea le-ai Trebuie prăjit să tu mâncăm sau muși de Am Nu, cumpărat l-am luat mare. de la Turcia, de acolo, din Obor. Care l-au vărsat ăia. Mă spun după Vasile. Băi, unde e Monamu, Monamu? Dar nu în spatele tot, nu ne va Nu m-a văzut. Ne-a inventat dealul. Vedem, păi, Aici, la Poiana Ruia, muntele decide să tragă cortina. După porțiunile de urcuș prin pădurea deasă, ieșim la lumină, în locul unde masivul Postăvarul își dezvăluie adevărata splendoare. Suntem la peste 1500 de metri altitudine și pentru prima dată pe acest traseu, orizontul se deschide larg. Ne despart doar 45 de minute de un ceai cald sau o masă bine meritată. Poteca șerpuiește lin de aici, oferindu-ne peisaje care stai respirația spre Bucegi, Piatra Craiului, Țara Bârsei. Este acea parte a drumului unde nu te mai grăbești, pentru că fiecare pas merită savurat. Piatra Craiului și Făgărașul. Există o magie aparte în momentul în care pui rucsacul jos la cabana Postăvarului. După efortul de pe vale,
terasa de aici devine cel mai frumos living din lume. Nu este vorba doar despre mâncare, deși o masă caldă aici, la înălțime, are un gust pe care nicio bucătărie de la oraș nu-l poate egala. Este vorba despre acea liniște care se așează odată cu primul deget de ceai fierbinte. În timp ce căldura cănii îți dezmorzește palmele, privirea se pierde peste crestele Bucegilor și Piatra Craiului, care par să plutească deasupra Mării de Nori. Puteți să vă aranjați până vine Ana. Aici, timpul curge altfel. Am luat o pauză de la tot, de la grabă, de la notificări, de la zgomot. Doar noi, muntele și peisajul acela infinit care îți reamintește de ce te întorci mereu pe poteci. Acum vreau să știu care este cabana voastră preferată din România pentru o pauză de masă. Vă rog să lăsați un comentariu. Aranjoasă. Puteți să vă mișcați. Lăsăm în urmă căldura cabanei și începem coborârea spre Brașov. Este un traseu care ne poartă printr-o succesiune de poieni superbe, fiecare cu povestea ei. Da, păi cred că coboară, dar nu cred că se duc în Brașov pentru că nu vedem de toate nivelul. Lăsăm în urmă deschiderea largă de la Poiana Ruia și intrăm pe o potecă ce pare despinsă din povești. Segmentul către Poiana Drestor este un culoar de liniște, unde lumina soarelui se cerne spectaculos printre copaci. E porțiunea aceea de drum unde pașii devin mai ușori, iar muntele pare că te îmbrățișează înainte de a te conduce mai departe spre inima pădurii. Poiana Drestor funcționează ca un nod de trasee, un punct de întâlnire al potecilor care brăzdează Postăvarul. Este un platou de o frumusețe aparte. De aici ai senzația că ești cu adevărat în inima masivului, departe de orice urmă de civilizație. Poiana Drestor. Drestor, pe nu v-am scris că ajungem în Poiana Drestor, uite aici. Poiana. Trecem rapid prin Poiana Drestor și ajungem în Poiana lui Brânca. Aici am avut parte de o surpriză, un turn de observație pentru animale. Este locul perfect unde să stai câteva minute în liniște de plină, sperând să zărești o căprioară sau poate chiar stăpânul pădurii, în habitatul lui natural. Da, e 3 jumate și 5 jumate, da. 3 ore până în Brașov. Traseul ne poartă apoi spre locul numit sugestiv La Băncuță. Este exact ce ai nevoie la jumătatea coborârii, un popas pentru odihnă, unde poți pur și simplu să asculți sunetul pădurii. Salut! Bună ziua! Deci ce zice? Prin așa, Dulap ca voi. Ce-ați plecat cu suponierul? Mi-e place să am și cravata de schimb și... Da, bineînțeles. Am cravata la... Continuăm prin Poiana lui Stechil, simțind cum muntele ne coboară lin, pregătindu-ne pentru reîntâlnirea cu orașul. Luăm și indicatorul ăsta. Păi da, Că păsarul nu-l făcuse. lasă-l și altul, dar să mergem și pe marcajul ăsta. Ultimul punct de reper înainte de asfalt este Crucea Mușicoiului. Este poarta de intrare în oraș, un loc simbolic unde drumeția noastră se apropie de final. De aici,
casele Brașovului încep să apară printre copaci, iar noi încheiem o zi memorabilă în masivul Postăvarul. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine în această drumeție. Sper că v-am dat un strop de inspirație pentru următoarea voastră ieșire în natură. Dacă v-a plăcut traseul nostru, nu uitați să lăsați un like, un comentariu cu cabana voastră preferată și să vă abonați pentru mai multe aventuri pe munte. Până data viitoare, vă doresc să aveți parte de trasee frumoase și să călătoriți cu sufletul deschis.